Vizită extrem de importantă sâmbătă seară în Prahova. Delegația Casei Regale franceze a făcut un popas la Bușteni, mai exact la castelul Cantacuzino. Oaspeții au fost primiți așa cum se cuvine, cu pâine și sare. Din delegația Casei Regale franceze nu a lipsit alteța sa regală, ducele de Anjou, care spune că este pentru prima dată în România, dar se va întoarce alături de soția sa, prințesa Diana de Orlan. În această seară, cred că este vorba despre o surpriză plăcută, o seară frumoasă petrecută cu prietenii și cu noile cunoștințe. Sper că este debutul unei noi prietenii. Din program nu au lipsit dansurile tradiționale românești. E o vizită de excepție, pot să spun, principele Filip de Orleans în această seară la castelul Cantacuzino, împreună cu domnul Curnu și Țer și Margarita Mamsirova. I-am primit așa cum se cuvine și îi vom invita în sala mare a castelului Cantacuzino pentru o masă tradițională românească. Sigur, noi suntem înfrățiți cu un oraș, Moisy Cramayel, din Franța, avem casă română franceză în orașul Bușteni, suntem familiarizați cu francezii, cu schimburile de copii. Ne mândrim cu această vizită și cu siguranță vor pleca cu alte imagini despre România și, bineînțeles, despre orașul Bușteni. După dineul de la castel, delegația a plecat spre București.